Haideți, bă! Bă, tată, s-a pierdut ăsta sau nu s-a pierdut? Cum? S-a pierdut muzicant. Mai 5 minute. Sau mai tot 25. Cum să-mi leu? Gata, uite, venim. Da, mă, gata, haide, gata, că te-a primit, hai. Nicolas! Nicolas! Vrei Nicolas? N-audă! Ne mucă te ghidii. Filmosic. Locutar, că n-au Unchiule! Caco! Caco! Filmă utar? Aha. Bine ați venit! Da. Bine ați venit! Da, doi. Stop! Ia măsoare. Nu? Da? Să moară mama, dar nu se poate. Haide-le piculeț o liniște, să vă dea Dumnezeu sănătate și tot binele din lume. Astăzi, o mare sărbătoare, dragii mei, și aici și sus la Dumnezeu. Alo! Întrebarea mea este, domnule Ștefan, fiind reprezentantul familiei, adică nu neapărat, mai bătrân, îmi cer mii de scuze. Vreau să știu, astăzi, în ziua asta frumoasă, mare, alături de cavaleria asta ta, garda de onoare, garda de corp, îți ofer microfonul să te întreb ceva. Ce cauți astăzi aici? Care este scopul și venirea dumitale astăzi? Îți ofer microfonul și chiar te rog să ne spui ce cauți astăzi la noi. În primul rând să vă dea Dumnezeu sănătate și toate binecuvintele din lume. Că sunteți aici și ne așteptați. În ziua de astăzi am venit să-mi iau pe Lola mea, fata lui Logică. Și vrem ca să fim cuscri până la adânci bătrâneți. Deci, vrem să fim cuscri, adică eu și cu domnul Logică. Astăzi este o zi mare și vrem să ne facem cuscri. Am venit cu sticla asta pentru că am venit dinainte și domnul Logică a zis să venim cu sticla și să ne facem cuscri. Pentru că ne iubim și ținem unul la altul. Și în primul rând și copiii noștri. Cu acordul familiei, reprezentantul familiei Vioare, tatăl fetei Logică, Mării, Divina și restul fraților, împreună cu noi tot, liderii experți, Alin, Oran, frații Mirese, cum ar fi, cu acceptul lor, repet, și frățiorii. Noi vă spunem, domnule Ștefan, împreună cu mine personal, bine ați venit, să vă dea Dumnezeu sănătate! Fiți ca de masă, vă rog frumos!
Cameramanii să fiți atenți la filmare și vă rog din suflet. Mai repet o dată, să rectific, poate am greșit. Repet! Familia Ioane Logic, Mari, Fifină, Alin, Oran și Ionuț, împreună cu toată familia, vă spunem, bine ați venit să vă luați în ora și să dea Dumnezeu Ștefane să-i crești 8 copii. Bine ați venit! Dacă cineva din familie vrea să vorbească, eu sper că e de ajuns, eu reprezint familia, vă rog să mă iertați. Asta e. Deci, mulțumesc, Ștefane, și tu la fel, și frații, și părinții, și nevastă ta care să fie o dracu de n-ai vrea, să ia foc toată România să nu-i se scritească unde. Cine aia să străiască nevastă. Dorim ca tinerii căsătoriți sfinți până la ora asta, nu? Să treacă la stică și aș dori lângă mine să am doi bărbați cu putere de cuvânt. Și rog frumos pe Laurențiu și rog frumos pe Tizi-mă pe Fugeran. Puțin mai alături de stică, vă rog eu frumos. Și neapărat șeful. Nașu, roșu. Haideți, nași. Saviro mi parla che hai fatto 5 dollari di sto a cucinata solia Grazie. Hadi şoğurdu. Scuze. Cameramani aveți grijă, că că l-ați spus. Dar să și-al mișto la familia. Mă vedeți tu ca ceva cu 500 dacă îl bați în jur de 1 milion de euro. Și mă rog asta, nu? Haide, bănacă, în continuare. Alături de Pașa Mangem, e garda de onoare. Așa o tașcoșco. O fermieri la tosco. O mări. Ce trăiți, aveți bactară. Atât. Mărițe Bangata. Astăzi. Pensia la secunde. Am rugăminte special, lași. Moșu. Cavalerii de onoare. Mulțumesc, șorbiță de bun. Aș dori, ai romanesc penal, ca știșar mișto, să mă rugămintea tu merge, de încă de să mă datoria în paroștie, la cazul cel la una mică. În primul rând, onașo, honoșo, trebuie știșar mișto cât ca vrei și Mări, și tu obligați o cac, la ramonacul la viața acolo. Dar nu ești tu vrei și atât ca comandă? Hai, să în primul rând, atenție, îl avem pe șeful, mă. Îl avem pe șeful aici, mă, că fermier, mă. Mare onoare, mare respect. Deja nem tot cel că apregem tu ca chestie, tu și-o cămie, că celălalt la minute și tu. Doamne ajută, de partea că și moșu, hai ca să trăiască familia. Că tot ce s-a simos, mare mulțumire, hai da mări, să trăiască familia. Bă, nu vă rușine. Și acum, alo, și acum vrem din partea șopilor, chiar vă rugăm să puneți și rog. Logică, tetu, ba da, nu pe cum. Să vă dea Dumnezeu sănătate, să crești 1000 de nepoți, să trăiască simpatic, să nu seamănă cu Al Capone. Al Capone! Hai, da, logică, scoate-și. Ajută-i să la măcă de ăla. Tici, unde ești cu mine, fefelie, unde ești cu mine? Valoarea numării, unde e? Gălbă la mine. Dacă n-ați pensat de ce valoare? Poate citești pentru mine. Haida, Mari, haida! Mafia. Mulțumesc. Tete, bravo, doamne, mulțumesc. Am garda mea care nu vă las.
nu sunt singur pe banii ăștia, îi împart cu gertuda să le țin. Dragii mei, o dreacă, pușaptul tu taghes, în primul rând, prima dată am donat Vălgevlescu, am donat che părințănul, hai che s-o crelu. Anunțăm oficial ocișălenci mi daptu m-a rămas, daptu m-a foarte seriosul. O logică mai sines și am originando tănciou. Și că de la orate sunt foarte musulmani, am doar respectul pescă și am trango. Ai cinstea legă cu aplaude internaționale. Mă rugăminte atunci să-i laghes, fiindcă cel, că ți aducă de bucuria, că răi tu te părințângă, că l-a jugat că pașa tu. Alo, soacră mare, tenem claro, m-a repetit vântat, că la gil tu de bucuria, aghes, hace nicăretu că la pașa duce 100 de euro. Te reținis, de bucuria ce-a tu cu la geam acel, prima dată, hai ca 2 persoane. Deodată, hai că te reținis, m-am dat tu cologica, hai le schimb românii, hai să le schimb prau, hai să s-o părțini lângă, și m-am dat tu că mare cu sarea. Dar să mă manche trăicas, că cacos, te rugămintea, te respectiți că s-o cruz, ce soacra, că cum națăm, că praler la mine facă, și la ei la trâmpla lor, dar tu trebuie că respectiți din orgoliu, din respect, pentru că aveți o tasă. În a doua ordine de bătaie, ai obligația survenitul că te-a ghes în chiar și mai sunt cavaleri. Tu sunt cavaleri, teutonii, de ghes, asta e. E la noapte pușat tu față ce mai țigănia. Santodoca ta chiotat, Santodoca ta chigei. Fulgerane, tijule ta ime două ame copai. E la mente jaleta e țigănia sea. Contul ce tu cele scala așa ghes. Santodot din obligație care va sta sau placeatul la tărhat chiocar. Mă ciște mă conica, am venit la șura că iubi vrem. Doamne ajută! Răbăte, te vezi tu că batan, n-a dit tu bagă spuma că o prisat de tu ce la cimi de asta, că nu-i cum! Ramoniță, aghes, jarachi prin abango garson, ica de celarel că să mai călama. Că ți-ar cădă mataru euro le poto, că să mai călama. Mă viși tu puntata și unde este că ce căliți tu căliți. Că o praloră că vă. E la bapte jalav. N-am neapărinea că e țigăria. Și soafre tineretul. Soafre emblema al dăncioști. Că nicăretul meu cel 10 ani. Tu mare șaman, hai să suivi. De-aia sunt ca. Janească și-ul venindu că nește obligații. În primul rând. O dada, de-aia sunt ca că de pe putea pe vers. A căre de vreme că hulai o dada. Hai maică. E obligația ta, că n-ai tu voia, aveți să dai familia civiliză mea și ăștia că părințenii, ca de apărat cocacu, n-ai voia ce cohaoas, că s-o ahas, că de la și bărbații tărăgea, hai cele mai mari sarcina că ai venit tu ca ghet. N-ai tu nevoia că nică stai. Ce iubi să-ți mai buge să iubiți tu. Hai iubind doile zes, avem respectul tatescu, îl taicascu, la maicacu, îl cacându, hai sovră neamoscu. Încă mapte jalav! Tojatul luna, logico, vioro, măleu, pipina, ce iubiți că și aveți? Placeatule? Aha. Iubiți? Ce las tot el și-a bebut? Doamne ajută! Nicarla duie basket, sabre! Ramonov. Agana! Ramonov. Ramonov trage de ea. Doamne ajută! Fucărane, șulă-te și minte-te! Că șloc e agustii. Agana și minte-te! Am o șulă-te și minte-te! Angeluș! Casă de pe Dă-l rău cu fiare.
Nicolas! Fabianos? Aleca! Bravos. Avem adinsul soțul. O dărguția. Ce vine noi toarnă? Ce mă rog? Că n-a zis asta. Nu credeți că se emoții meșa. N-aveți la chiar că mă ține că da pe la tutor.